secrete pe care poliția nu vrea ca tu să le știi. Dacă ai observat, dar de fiecare dată când te oprește poliția, ei își pun mâna pe mașină, în special în spate. Asta din cauza faptului că în caz că se întâmplă ceva rău cu ei, amprenta lor va rămâne pe mașină. Și dacă, repet, se întâmplă ceva cu acel polițist, făptașul va fi ușor de identificat. Ce urmează să spun, nu știi de la mine. Dacă fugi vreodată de poliție, trebuie să te ascunzi în țevile astea de aerisire. Iar la interogatoriu, poliția îți va da un pahar de apă ca să-ți obțină amprentele și ADN-ul. Și nici măcar nu au nevoie de un mandat pentru asta, pentru că devine proprietatea lor. Iar o ultimă chestie, poliția are voie să te mintă și sunt încurajați să te mintă pentru că s-a dovedit că astfel pot să fie mai înfricoșători și deci adevărul va ieși la iveală mult mai repede. Likey